Confesiunea păianjenului. Lumina e acolo sus, ca o vestală răstignită pe o pucer. Confesiunea păianjenului de aici până a fi singurătate e o secundă, două, trei, șapte. Destinul tău împodobit cu lilieci și orhidee nu de cuvinte. Am nevoie de un cuvânt ca o resemnare, voce siluită la un capăt de lumânare. Cât de puține se văd prin rugăciunea ta, un Dumnezeu recidivist, fără acte în regulă. De aici până la tine e o secundă, două, trei, șapte. Și nu știu dacă mă mai iubești. Moartea care va veni e conquistatorul singuratic de pe corabie. Azi piramidele plâng. Azi piramidele plâng prin iubirea ta. Ca un șuierat de șarpe ce înconjoară infinitul. I-am cerut zeului din tine un alt Dumnezeu, dar fără călcâiul lui Ahile. O altă arca lui Noe. La fiecare cină de taină, mi-am învățat sângele să fie un supererou. Mi-am donat iubirile căutătorilor de comori. Cu pistolul la tâmplă, durerea nu e decât o altă arca lui Noe. Spovedania Minotaurului. Azi aș vrea obsesia pietrelor să o fac spovedanie de Minotaur. Cuic de viperă, uitat pe rană cântătoare. Oamenii să-și caute labirintul cu fiecare clipă care se face amnezie sau elegie. Apoi văd cerul care nu mai poate fi ucigaș sau zero. Când mai vrei să inventezi o altă oră de poezie fără Nikita și Borges, anunță Minotaurul să ne mai nască din pietre. Vă mulțumesc foarte mult!